În această perioadă complicată, când multe dintre noi lucrează de acasă, după luni de carantină, când stresul și incertitudinea pentru ziua de mâine sunt la ordinea zilei, a crescut îngrijorător numărul cazurilor de violență domestică. Pandemia de COVID-19 a agravat și mai mult situația femeilor și fetelor care sunt supuse violenței. Noi putem schimba lucrurile împreună, luptând cu violența domestică cot la cot. Nu trebuie să vă fie frică să apelați poliția, nici dacă sunteți dumneavoastră victima, nici dacă sunteți martor. Legea apără femeile și fetele în fața agresorilor. Aveți încredere și nu mai tolerați violența în casa dumneavoastră, în cartier sau în comunitate.